by Pascal. Da, a murit. Ma. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Morții mătii cu bronco în măta de handi. Bă, dar nu mai pot, numai accidente. One eternity later. Deci s-am bat pula în bicicla lui a lăsată pe drum că m-a răsturnat acum mașina. Deci mamă ce calculată i-am făcut pe aia nu. Au! Dă-te mâncați-și pula ta. Mâncați. Care e reluarea. Coman, e penalti, e penalti. România obține penalti. Stefan Ivan. Uai! Ai! Spaniolul rămâne jos, va fi var însă. Intrare, fața porții, pericol! Senzațional! Am 3 cu mine și... Da, și unul e legat în mașină. Nu pot să cred. Mă auziți? Da, Am vrut și eu să vă opresc de 2 ore, de ce nu opreți? dar care-i scopul? Scopul că vreau eu să te opresc, ce? Trebuie să fie un scop. Dar Vorbesc ce cu treabă? tine Eu când sunt te vânător, opresc. frate, ce treabă ai tu cu mine? Vreau să văd ceva eu. Na, asta este. Nu o să oprești, nu? Nu. Tare. Zici că e dalmațian să moară Bibi. Niște bandaje. Dați vă rog eu o perucă la domnul gardian. Că le răceala la chelie. Țai, nu da! Nu da! Fii atent. Na, gata. Acum, direct pe la mirror. Uai. Și am plecat. Gata, am scăpat de ei. Zarița ranga și se rupe zanga și se întrerupe la